Salutare lumea și ne-am găsit la un nou episod din Drofal cu Iona și cu mine și cu scobitoarea mea din gură. Deci îți iei o schiobitoare în gură. Aia am venit de la masă. Bun. Ce-am făcut eu aici? Stai, că eu sunt disponibil pe Skype. Până face ea ce face acolo, mai spun ce am făcut aici și am filmat și s-a oprit într-o dată din cauza lui Ioana și da, nu vreau să intru în amănunte. Ce am mai făcut aici? Am mers până la următorul nivel și am luat aici cam câte? 1, 2, Aici, 3, aici, aici, 4. aici, aici, aici. Da. Am luat 4 lave și 3 Lave. s-au dus și am mai rămas până și am făcut aici awesome generatorul ăsta de cobblestone. Ah, și ca să... Cam mi-a venit și o idee acum. Unde-i lemn? Cred că aici e lemnul. Aici, da. Ca să nu mai stau și chestii la generator. Sunt fenomen rar. Gata. O să stau să mă uit de cât în față, dar bine, mai trebuia un lemn ca să mai stau și mă uit și în jos. Deci mă mai duc înapoi și pe Ce aia. fenomen rar sunt. Păi? Am căzut. Da, bine, și am auzit și încet. Da, tot încet mă aud. Oarecum. Dau un pic mai tare. Așa, și ca să fie generatorul ăsta complet, pun aici și bam, gata. Complete. Bine. Șansele sunt foarte mici să iau... Bine, șanse de 50 de la 50 ca să pot să iau eu... Temele. Înapoi. Să iei temele. Itemele. Înapoi. Bețele aici. Unde ești? Iau tot nisipul de pe aici. Bun. În timp ce iei tu tot nisipul de pe acolo, mă duc jos să văd, de fapt să explorez mina. Mina. Bine, să explorez nether-ul. Bun, dar mă uit și la tine să văd, că pot să văd cum e la tine. A, iar mă obsidian. Nu-i bai. Aole, iar e obsidian? Da. Asta o să fie spartă, dar totuși mă duc direct sus. Ai puțin lag. Da. E de la tine. Ok. Sunt e al meu. De al meu. Mi-aș face armură, dar de iron. Dar de unde mai fac eu rost de iron? What the? Mai ai? Una, două. Mai ai 3 diamante de luat. Știu. Lei. Eu prefer să nu mai las pe acolo în timp. Să nu ne consum după aia. Ok, ce ziceam că o să fac? Că iau asta. Armor-ul. Armură nu fac acum. Așa. Și că mai fac niște scări. Bun. Practic, el e cu scările. Mai vai. Așa. Ia uite, La mine în episod... tot deschid inventar, doamne știu ce. La mine în episod vă vezi să foarte mult văzând cum iau eu tot nisipul. Da, și eu tot fac aici chestii. Mă plimb de sus în jos. A, ziceam că fac o lopată. Dar am uitat. Am bai, Doi fac. eu am un inventar cam plin. De lopez. Da. Și târnă cu ape. Da, mă duc acum sus și îmi fac și o lopată. Lopată, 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 un Să die. zici că îți faci din diamond sau Păi da, din ce ai vrea să-mi fac? din piatru. Diamond. Pentru că pot și pentru că am materiale. Și pentru că căcatul ăla două încă, și că pentru că, și pentru că, pentru că, da? Pentru că am materiale și timp și chestii. Și tu la căcatul ăla să ajunge. Okay. Au, oh, fain așa, lavă. Uite, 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 Te distrezi? aha, de minune. Nu mai pot spune decât cât de mult mă distrez eu. La ce? Lavă. Time. Așa. Da. Nivelul ăsta are lavă. Multă. Putem așa lavă. Așa.
Bun. Să facem în continuare. Și tot de la vă dau. Perfect. Că nici nu se La putea vă mai cu bine. vă, nu? Ce? La vă cu vă. Nu, cu dublu Q. Normal ca cu V. No, bun, așa. Cum am explicat eu, cum am vorbit noi mai devreme de faza cu referirea la chestiile obscene și pornografice a fetelor. Și ele nu vor să vorbească de chestia asta. Ce? Nu, așa e? E adevărat ce am zis și mai devreme? Hai vezi? Ce am făcut eu? Cam bine. Îți vorbesc totul detaliat după. Ce Ok. filmăm? Dar de ce nu o filmare? Că o să fie mai interesantă. No, chiar vrei să fac chestia asta? Da. No, bun. La mine oricum nu se uită nimeni, cred că, la toate episoadele, dar totuși... Dar totuși, chestii interesante. No, bun. Hai că încep cu începutul. Cu faza că fetele fac referire la chestii pornografice și, de exemplu, na, cum are ea la numerul 69, da? 69, mintea multor perverși. Asta Da. înseamnă semn obscen, semn obscen, bine, poziția 69. Bun, unii nu știu, unii știu, dar nu mă interesează pe mine, nu vreau să intru în tot felul de căcaturi detalii. Dar asta Da, poți. bun, așa. Morții mătii, telefon, te sparg. Așa. Nu mă interesează ce mă sună. Dar totuși, să vedem numărul. Deci, practic, dacă o să te sun vreodată și în timp ce filmezi, Da, nu te pentru că poți crezi că sperie. nu știi câtă lume mă sună pe mine și într-o dată opresc telefonul. Deapt opresc, îi dau bloc celui care mă sună pe telefon. Aha, nu știu, telefonul meu blochează automat numerele care nu le am în agenda. Mi-e face așa ceva. Sincer, dacă m-ar enerva, da. Dacă m-ar enerva telefonul, da. Așa. Păi, cum am zis, chestii referire pornografice. Păi, cum am zis, multe fete vor să facă referire, dar ele, de exemplu, acum câteva zile am zis unei fete chestii de genul, i-am zis aceeași explicație și practic m-a făcut porc nesimțit, handicapat și toate cele, da? Și practic când îi zici unui băiat, ieși fată și zici unui băiat porcule pentru că ți-a făcut o referire la ceva pornografic, tu te enervezi ca fiind fată și îi spui tot felul de chestii, dar știi măcar ce înseamnă dacă îi spui porcule? Adică, na, Porcul e un animal. porcul e un animal, da? Și dacă îi zici, porcii nici măcar nu se comportă așa. De ce îi spui porcule dacă tot îi zici așa? De ce? De ce îi faci așa ceva? Știi măcar ce, cum faci un porc de îi zici așa? Îi zici porcule, da? Practic îl descrii sau clasifici ca fiind porc. Da, porcii fac așa? Ei ce știu? Fără în care mă mănâncă. Așa, e? Îmi plac explicația era nu? Asta e tot ce pot zice. Stai așa, Skype. Ce Skype? Ce Skype? Stai Skype? puțin. Mă zice unul. Oh. Și ceva să scrii romane de dragoste? Mhm. Mă bucur, frumos, așa, nu? Unde, și zici că lumea te face porc. Cum pot îndrăzni să fac așa ceva? Tu ești raton. Da, bun. Așa, continuăm unde rămăsesem la faza cu porcule. Da. Bun. Păi, știi, faza cu porcule, na, toate fete fac băieți porcule când de zi fără referire pornografic. Așa. Și stai așa să mă uit atent. Fain așa, telefonul meu să spart. Nu glumesc. A, și eu știu cum e. Are ecranul spart. Am Da, aruncat și-o aveam. cu el să fac cu bucăți. Dar nu mă Da. interesează. Nu e bai. Ori a reparat, ori iau pe ăla altul. Ok, și Tocut continuă. aș fi de la, mă rog. Și ce să mai zic altceva? Eu nu mai am idei. Faza referire pornografică, puii mei. Bun. Sau altceva, de exemplu, o fată.
zice că nu vreau, nu o să am odată experiență, chestii de genul, știi? A, frate, odată și odată tot va trebui să faci așa ceva. Așa e? Da. Aici aveți și voi băieți un Păi da, pic de... odată și odată tu trebuie să faci așa ceva. Că nu, du-te, beși de aici. Du-te, poți să te omori. Păi ce vrei. Nu mă interesează, nu mai vreau. Nu, no, sincer, cam așa e. Da. Adică, nu știu, unele fete gândesc că, vai, tu ești porc. Da, porc, ce înseamnă, ce vrei să spui prin acest cuvânt, porcule? Păi, practic, un animal jucos care doarme în propriul căcat. E un animal. Orice animal face așa ceva. Și omul este un animal. Păi da, și omul e un animal până la urmă. Dar nu doarme în propriul. Dar bine, omul practic nu s-a mai clasificat ca fiind un animal. De ce a ieșit? Mai dat-o afară. Nu Hai, te-am mă. dat. Nu te-am dat deloc afară. Tu mine m-a dat afară. Să te uiți la filmare, dacă vrei. Ok. Mă rog. Da, omul, după multe cercetări și shit-uri din astea, omul nu s-a mai clasificat ca fiind un animal. S-a clasificat ca fiind o ființă și unic, între ghilimele. Ca maimuța. Da, maimuța nu. Bine, dar practic, da, evoluția omului vine din maimuță, pentru că s-a constatat că sunt două faze. Omul 1, creat de Christine, și omul 2, ca răsărit din maimuță. De ce din maimuță? Pentru că maimuța arată ca omul, într-un fel. Arată ca, da, arată într-un fel ca omul. Așa. Revenind la discuțiile noastre cu fetele. Și cu shit-urile de genul. Apropo, ai văzut poza aia de pe Facebook că fetele sau au venit pe lume din vaci și băieții din porci? Wow. Sau, a, iar, bine că zisești. Explicația că fetele sunt făcute vaci. De către băieți. Ok, hai să De mergem. către afemeiați. Băieți afemeiați, care au avut o Ok. relație cu o fată și practic nu pot să iasă din asta. Ha. Știi? Că nu Da. pot să uite că, a, de ce? Nu, am fost un prost, nu m-am comportat cum trebuie cu ea și, oh, nu, de ce am pierdut? Am fost prost, nu știu ce. Da, Afemeiat. ce le știe ratonul. Le știe și chiar nu are prietenă. Deci, fetele, Deci eu le știu. o să vă las ratonul numărului de telefon de scriere. What? Nu bag referire la shit-uri din astea. Nu. Cine a zis asta? Bun, mi s-a luat de obsidian. Nedurere retardat, rău de tot. Nu, mă duc sus. Ok, și continuăm. Așa. Ce să continui, că eu acum sunt concentrat, vreau să fiu concentrat și la joc. Nu, no, altceva, ce să mai spun? Zi tu idei. Știu. Ce ți se pare ție o insultă când te zice ceva o fată și te simți insultat? Păi, practic, că majoritatea fetelor te fac handicapat. Fiind băiat, știi? Deși Ce cred... iese din asta, handicapatule? Handicapat. Hai să iei așa sensul cuvântului, handicapat. Vine de la persoană cu handicap, adică prost. Prost. Nu, doamne, sunt eu prost. Handicapat vine de la persoanele acelea cu handicap, bătrânii, care au o boală, nu știu ce. Nu știu, fără o mână, fără un picior, fără chestii. Da, înseamnă handicapat. Te face handicapat, da? Și tu ești perfect conștient și toate chestiile de genul, da? De ce te fac cu handicapat? Sunt foarte multe ființe, fete. Deci dacă din 10 fete care vorbești și ești băiat, două sunt de treabă și vorbesc cu tine de absolut orice, indiferent chiar dacă nu se află în subiect sau chiar nu știu de chestiile astea, restul sunt proaste și te fac prost pe tine în față și handicapat. Mă întreb în care categorie mă încadrez. Nu știu. Sau mai sunt, cum să zic eu aici, acele fete care practic nu le interesează nimic altceva.
De nimic, nimic chiar. Dar bine, ce vorbim aici a discuții fete. Bine, dacă tot eram un subiect și tot ziceam. Bine, puțin mă interesează chestiile de genul. Ioi, mă, mouse prost! Că sparg totul. Machine neck. Doamne. Nu te neca, mai trebuie să filmăm. M-a sunat asta. Bem. Oi, mă, iară, bine, pun obsidian ca ceva nu. Hai, eu zic să închem. Exact. No, hai să zic înainte să închem. O să fac ca de fiecare dată, o să acopăr tot și tu, o să acopăr, doamne. Mineze. O să minez tot și tu ăsta, o să-l fac cum am făcut până acum cu tiuțe. Să vedem câte nivele mai sunt până terminăm. Deci mai sunt două nivele. Bun. Al doilea deja. Deci, practic, de la asta o să minez tot ce înseamnă prin el. Am început acum o scară să văd chestii. Dacă mai găsești ceva, awesome. Mă oprez din a face chestia asta și arăt pe filmare. Dacă nu, nu. Așa. Bun. Și după aia o să ajungem la end. Când o să ajungem la end, vreau să fac tot felul de chestii. Bine, am ajuns deja acolo. O să fac, nu știu, nici generatoare să le numesc generatoare. Dar, fain așa. Să zicem, cam atât. Și am zis, minez acolo, shit, things, chestii, generatorul ăsta, bla bla bla. Ca Ești să nu cred că o să am ridicol. nevoie. Stai puțin. Spui după. Ca să nu cred că o să am nevoie să fac. Și cam atât ar fi la mine. Acum zi tu ce ai nevoie. Nu vreau să zic și eu că eu voi continua aici cu minatul nisipului. Păi n-ai terminat de pina nisip acolo? Nu. Sau Uite cred că o că... să las așa pentru că te-am văzut. Pentru că oricum nisipul n-am ce face cu el. Cel puțin așa cred. Dacă voi avea nevoie, voi veni și voi lua. Altceva, o să trec și eu la următorul nivel. Și vreau să vedem cine câștigă primul. Poate reușim în episodul următor. Deci vreau să terminăm seria. Și eu cred că iar mă aud încet. Te-ai auzit într-un fel încet și acum a intrat tare. Da, știu, pentru că Eram m-am atent. trezit și eu să nu mai vorbesc super extra mai încet. Bine, hai, continuă. Păi cam... Stai că nu știu unde e F5-ul. Da, ăsta e. Păi cam asta a fost pentru azi. Eu am fost Ioana, zisă și Rux. Așa. Iar el a fost stratonul Adi, cu discuțiile lui interesante despre... Care ar putea continua la infinit. Eu vreau să opresc odată Deci, prostia asta, în dar nu știu cum episodul să fac. următor continuăm partea a doua, da? Da, sigur. O să vedeți în titlul meu, partea întâi, partea a doua. Păi, asta a fost pentru azi. Zi, pa! Pa. Pa, pa!